Înainte de episod aș vrea să vă spun că am ajuns la 1000 de vizionări pe întregul canal. Nu este o sumă deloc mare, dar vă mulțumesc totuși pentru că de la 0 am ajuns la asta și acest episod este cel cu numărul 10. Asta va rămâne în istoria canalului și hai să începem. Salut! Astăzi vom vorbi despre a doua cea mai mare balenă din ocean și despre cel mai mare prădător. Astăzi vorbim despre balena cașalot sau cum mai este spus Moby Dick. Poate ajunge până la o lungime de 15 metri și poate cântări până la 100 de tone. Acest animal marin cu siguranță preferă locurile joase, fiindcă el poate ajunge până la o adâncime de 3 km. Este cu adevărat impresionant. Ea este balena care se poate scufunda la o adâncime record. Cașaloții, spre deosebire de cele mai multe balene, sunt destul de agresivi, mai ales dacă sunt provocați. Sunt multe articole și multe povești în care cașaloții distrug bărci și mănâncă oamenii de pe bărci. Acest lucru nu e o poveste, lucrul ăsta chiar se întâmplă, mai ales la braconierii care vor să le prindă. Cașaloților, când sunt mici, ajung până și la 3 metri. Cașaloții au o singură nară, cea stângă, pe cealaltă au transformat-o într-un fel de sac în care țin oxigenul. Cașaloții, ca oricele, au gâtul foarte mare și pot înghiți pradă chiar foarte mare, ca și rechini, oameni. Ei poate să-și țină respirația foarte mult timp pentru că ei au foarte mult oxigen în corp. Au ficatul foarte mare, acolo sunt multe pungi cu aer și cu diferite gaze. Să scap din stomacul unui cașalot este imposibil. Una, că el mestecă hrana când o înghite și 2, nu poți să scapi fiindcă cașalotul, cum am spus mai devreme, are gâtul mare și te poate digera foarte ușor. Cașalotul are creierul cel mai mare dintre toate animalele de pe Terra. Cașalotul nu prea are fițe la mâncare, fiindcă el poate mânca orice, de la rechini până la calamari giganți, care ajung până și la 12-20 de metri. Și sunt unele dintre cele mai puternice animale din oceane. Nu multe animale se încumetă să-i atace. Cașalotul își folosește capul ca să imită unde de sunet. Aceste unde de sunet sunt unele dintre cele mai stridente sunete din oceane. Cașaloții, spre deosebire de alte balene, au dinți. Ele mestecă mâncarea înainte să o înghită. Ei au dinți foarte mari, foarte mulți și sunt ca niște cuțite. Dinții lor poate să ajungă și la 5, 6, 7 cm. Cașalotul, ca și alte animale, are mulți dușmani. Unul dintre cei mai mari este calamarul gigant. El poate ajunge până la 12-20 de metri în cazuri foarte unice și el se bate cu cașalot. Luptele se petrec la adâncimi foarte mari și nu au fost văzute de oameni niciodată. De obicei, cașalotul câștigă din spusele cercetătorilor. Cașalotul este un animal foarte vânat pentru că balenele se vând foarte scump. Cașaloții sunt protejați prin lege. Balenele acestea sunt vânate și de parfumieri, care pot face un parfum foarte bun. Cașalotul poate să nu mănânce și poate să nu doarmă timp de o lună dacă este nevoie. Cașalotul doarme într-o poziție verticală timp de 15 minute de câteva ori pe zi. O femelă cașalot nu face atât de mulți pui ca o femelă de balenă albastră. Cașaloții sunt vânați și de rechinii albi și rechinii tigri. De obicei ei atacă când văd un pui sau când văd că acel mascul sau femelă este rănit. Alt dușman al cașalotului este balena ucigașă. Ei atacă în bancuri și vor să mănânce puii și masculii și femelele dacă sunt de asemenea răniți. Cașaloții de obicei câștigă în luptele cu balenele ucigașe, dar uneori puii ajung hrana lor. Balenele acestea chiar domină oceanul și sunt pe cale de dispariție. De multe ori aceste balene sunt prinse în năvoduri fantomă. Năvodurile fantomă sunt niște plase rătăcite de la pescari
sau desprinse de pe niște vapoare. Oamenii găsesc foarte des balene eșuate prinse cu plase. Pentru că au fost prinse cu plase în ocean, au fost duse de curenți la mal și oamenii le-au găsit. Pentru final aș vrea să înțelegeți că această balenă este una foarte frumoasă, foarte inteligentă și nu prea iubește oamenii. Noi ar trebui să o protejăm, fiindcă este pe cale de dispariție, totuși o duce mai bine decât în anii precedenți. În anii precedenți era să dispară cu totul, dar exemplare au fost salvate. Cam acesta a fost și episodul de azi. Nu uitați să dați subscribe, share și like dacă vreți să continuăm cu aceste serii cu animale și să facem mai multe. Puteți să-mi lăsați în comentarii despre ce animale să vorbim dacă aveți vreo curiozitate. Până data viitoare, eu sper să ne auzim cu bine. Pa, pa!